Un fermier extinde gama de legume cultivate în România. Acesta speră ca românii să-i prindă gustul și să sporească producția. După ce a dat lovitura cu brocoli și sparanghel, fermierul Daniel Toma promovează acum un nou sortiment de varză denumit Calet. Soiul a început să câștige teren pe piețele din Germania, Anglia și Spania. Varza Calet este o combinație între varza de Bruxelles și varza Calet, având proprietăți nutritive deosebite. Buzoianul a plantat varza Calet pentru prima dată în 2022, pe un lot experimental pentru a testa reacția și interesul cumpărătorilor. Am plantat în martie în alveole, am transplantat în aprilie în câmp și din aprilie până în noiembrie-decembrie am avut grijă de plante, care fructifică pe o perioadă foarte lungă de timp. Anul acesta am reluat ciclul, am plantat-o în primăvară, prin aprilie am pus-o în pământ și o să țină până în decembrie, chiar ianuarie. Explică producătorul. Varza Calet are trei sortimente care pot fi plantate în trei perioade diferite ale anului. Astfel, ea poate fi considerată o legumă a oricărui sezon. Pentru a o promova, Daniel Toma a oferit leguma inedită unor restaurante ca bucătarii să o includă în meniul lor. Frunzele de calet pot fi gătite în diferite moduri și pot fi integrate în diferite rețete. Frunzele noului sortiment de varză pot fi prăjite, fierte sau adăugate în salate. Pot fi trase la tigaie cu puțin usturoi și ulei de măsline. Frunzele sunt puțin tari dacă sunt consumate în stare crudă, motiv pentru care fermierul recomandă opărirea lor, relatează Antena 3.ro.